Bun venit la Rap Battle. Astăzi, Ilaze Vlog împotriva lui Shelly. Alo, salut, eu sunt Iliușa, blogger din de la mine toată tusa. Însă de jos am început, dar știți unde am ajuns. Și deloc cum mă vedeți, nu mă țin cu nasul sus. Fac provocări nebune peste tot, îndeplinesc la maxim așa cum pot. Sunt sigur Sele și tu mă cunoști. Sunt exemplu pentru tine, dar tu ca guf ești din cei morți. Sele, mai dorești să zici ceva? Tu însă oare poți vorbi normal? Hai, taci că n-o să mă pot abține. O să vomit după aia, îmi revin un an de zile. Doi bănuți de fără de sens. Eu nu mă joc cu tine, eu te dresez. Nu mai plângi, fii cu minte copilaș. Te-am pus un ungheraș și am plecat cu bordul în oraș. Tu vrei să zici fără rușine că nu pot vorbi? Stop, Ilie, hai te rog frumos, nu ai ri. Bă, eu sunt cel la care s-a ridicat de jos. Nu am fost reclamat, adresat, am progresat frumos. Te crezi curajos din două vorbe când se explic. Am început să fac videoblog când tu te jucai în nisip. Eu nu te contrazic, dar n-ai șanse în fața mea. Eu sunt mai tare ca tine, lumea știe, nu uita. Uite la fața mea și să înțelegi care e treaba. Am mai văzut fraier ca tine, nu-ți pierde timpul degeaba. Dispari din ochii mei, nu încerca să spui ceva. Te provoc să te ascunzi când ai să vezi umbra mea. Eu sunt Shelly Ilie, când vine vorba de battle. Sunt mai tare ca piatra, o să distrug toată arta. Cine e cu mine s-a pus, nu a avut nicio șansă. Pe tine am să te fac ușor, o să te prinzi la mine în plasă.